Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună croasante franțuzești, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 500 de grame de făină, 350 de grame de unt prezident cu 82% grăsime, 100 de ml de lapte, 130 de ml de apă, 50 de grame de zahăr, 10 grame de drojdie, 10 grame de sare și un ou. Pentru început ne vom ocupa de unt, așa că voi lua pachetul de 200 de grame de unt prezident, o să-l desfac. Untul are 82% grăsime și este nesărat. Voi tăia din el jumătate, adică 100 de grame, pentru că vom avea nevoie de 100 de grame de unt pentru aluat. Voi tăia untul în cubulețe. Și îl voi pune într-un bol. Continui să tai untul. Acesta este la temperatura camerei. Împachetez restul de unt, pentru că îl voi folosi apoi la o altă rețetă. Iar aici am un pachet de unt prezident de 250 de grame, pe care îl voi pune în frigider, pentru că îl vom folosi puțin mai târziu. Pentru aluat am pus făina într-un bol mai mare, iar acum vom amesteca drojdia cu laptele. Laptele este la temperatura camerei, nu avem nevoie de lapte călduț, pentru că acest aluat va dospi în frigider oricum. Pur și simplu amestecăm drojdia cu laptele și le lăsăm să stea pentru aproximativ 2-3 minute. După ce am dizolvat drojdia, voi face o mică adâncitură în făină și voi adăuga untul moale, apoi zahărul, sarea, voi adăuga apoi și apa, care este la temperatura camerei, și la final drojdia cu laptele. Și voi începe să amestec cât să obțin un aluat omogen. Când aluatul s-a format, îl voi transfera pe blatul de lucru și îl voi frământa pentru aproximativ 5 minute sau până când va deveni suplu. Aluatul este gata, cam așa va trebui să arate. Nu am pus deloc făină pe blatul de lucru sau pe aluat. Îl voi aplatiza puțin. Și îl voi acoperi cu folie de plastic. Îl voi pune acum la frigider pentru cel puțin 2 ore, dar dacă doriți îl puteți lăsa și peste noapte. Aluatul a stat peste noapte la frigider, așa că îl voi lăsa puțin deoparte și voi lua cele 250 de grame de unt prezident. Îl voi pune într-o pungă pentru congelator și cu un făcăleț voi aplatiza bucata de unt. Până când bucata de unt va arăta cam așa. O voi lăsa puțin deoparte și voi scoate aluatul din folie. Îl voi presera cu puțină făină, pun și pe blatul de lucru și voi începe să întind aluatul, astfel încât să aibă dimensiunea dublă față de cea a untului. După ce am întins foarte bine aluatul, pun untul peste aluat și îl voi acoperi cu cealaltă parte de aluat. Presez bine. Presez ușor și cu sucitorul, astfel încât untul să fie bine închis. Mișc puțin aluatul. Mai pun peste el puțină făină. Și voi începe ușor să-l întind din nou. Întind aluatul doar pe lungime, nu și pe lățime. Și apoi îl voi plia. Pentru început aduc o parte spre centru, apoi pe cealaltă parte, la fel, o parte mai mică și una mai mare. Și apoi încă o dată, astfel încât să pliez aluatul în 4. Acopăr aluatul cu folie de plastic
și îl voi pune în frigider pentru aproximativ o jumătate de oră. După 30 de minute, înlăturăm folia de plastic. Presărăm puțină făină și întindem din nou aluatul, tot pe lungime. După ce am întins din nou aluatul foarte bine, are o lungime cam de 60 de centimetri, îl voi plia din nou, la fel ca prima dată, și îl voi pune din nou în frigider pentru 30 de minute. Presărăm din nou făină și întindem aluatul pentru a treia oară. După ce am întins foarte bine aluatul, îl vom împături din nou, de data aceasta în 3, ca pe o carte, și îl voi pune din nou în frigider tot pentru o jumătate de oră, apoi vom reveni și vom face croasantele. Voi întinde acum pentru ultima dată aluatul, așa că pun puțină făină peste el și pe blatul de lucru și îl voi întinde bine, nu foarte subțire. De data asta pot întinde aluatul și pe lungime și pe lățime, nu este nicio problemă. Am întins aluatul cu o lungime de 70 de centimetri, iar acum voi tăia triunghiuri, mai mici sau mai mari, după cum doriți. După ce am tăiat croasantele, voi lua un triunghi, îndepărtez excesul de făină cu o pensulă, voi face la bază o mică tăietură și voi începe să rulez cât de strâns pot. Cât mă apropii de final, întind foarte puțin aluatul și continui să rulez cât să obțin un croissant. Continui, tai puțin la bază, rulez, întind puțin vârful și continui să rulez croissantul. Am pus croissantele în două tăvi, cu destulă distanță între ele pentru că vor crește foarte mult. În fiecare tavă eu am pus o folie de silicon, dar voi puteți pune și hârtie de copt. Le voi lăsa acum să stea la temperatura camerei pentru o oră și jumătate sau până când își vor dubla volumul. Pentru a nu forma crustă, le voi acoperi cu o folie de plastic pe care o voi unge cu ulei. După ce au crescut croissantele, le voi unge cu puțin ou bătut. Asta pentru a se rumeni frumos în cuptor. Voi da acum croissantele la cuptor, în cuptorul preîncălzit, la 200 de grade pentru aproximativ 10 minute. Voi coborî apoi temperatura la 180 de grade și le voi mai lăsa pentru încă 15 minute. Croissantele sunt gata, le voi lăsa acum să se răcească complet, iar apoi vom reveni cu o secțiune. Așa vor arăta croissantele cu unt, miros foarte bine și vă asigur că sunt și foarte gustoase. Haideți să vă arăt și unul mai de aproape, să vedeți cât de bine poate să arate și în interior. Ia uitați cât de frumoase sunt straturile. Voi și gusta puțin. Sunt foarte gustoase, aroma untului prezident se simte foarte bine, sunt crocante la exterior și moi în interior și sunt exact croissantele perfecte. Sper din suflet că v-a plăcut această rețetă și că o veți încerca și voi cu prima ocazie. Noi vă dorim poftă bună și vă așteptăm cu drag la rețeta următoare. La revedere!